2, 3 și... Bogdan! Bogdan! La mulți ani! Salut! Da, știu că o să vină ziua ta și am tot vrut să-ți transmit un mesaj. M-am gândit să te sun, să-ți dau mesaj, e-mail. Știi, știm cu toții, sunt o fire mai introvertită și adevărul e ca plășină. Așa că am să las un prieten să transmită mesajul în locul meu. Ai priceput? Te spun eu. La mulți ani! Poți să-i ziceam? Da, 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 o să stai. Băi, ce să zic? Nu vreau mă pricep eu la urări. Mai bine să-mi imaginez să vorbească. Da, bă, îți urez sănătate maximă și succesuri diferite. Asta e urarea mea, nu am alta. La mulți ani! Bă, e cam jot în fața camerei, nu prea sunt eu obișnuit. Dar, oricum, avem o grămadă de povestit când ajung acasă. Sau cum vii pe aici, la toamnă, maybe? Sunt curios să-mi zici câte persoane te-au întrebat cum te simți la 20 de ani. Întrebare stupidă. Te simți la fel cum naiba să te simți. Și să-mi spui și de câte ore o să ți se cânte melodia aia de Voltaj, 20 de ani. Aia nu lipsește bănesc de la petreceri de vârsta asta. Și... La mulți ani încă o dată. Take care. La mulți ani! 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 Crezi că eu știi că tu ești la Airwick. Hai, citi! Din partea faimoșilor autori din librăriile Polirom și Cărturești. Humanitas. La mulți ani, Bogdan! Multă viață, putere și înțelepciune să ai în tot ceea ce faci. Nu știu. Sper să mai fiu prin zonă.
Sună în stat și îmi doresc eu pentru mine și îți doresc ție, ție nu pentru ea ta. Vrei să duci odată la un internship în Olanda? Cum vrei de alea sociale, sentimentale, da, nu știu. Toate chestiile alea care vrei să pe listă și alea pe care nu sunt pe listă. Și nu știu să iau notă super mare la imagologie. Și da, e lei, nu știu, nu să-ți placă cadouă de la mine. Na, nu știu, la multe. O să fie bine. Tu o să fie bine. Și spune aia să vă iau 20. Da, la multe. La mulți ani, Bogdan, te pup. Vreau să pot să știu să vreau ce să urez lui Bogdan. Și mă încep pe urarea cu o povestioară. Am un băiat creț la minte, păr și suflet. Se numește Bogdan, iar este cine îl prezintă și îl reprezintă. Traiectoria acestui băiat este simplă, dar nu sunt mistă. Pornind din halta Bucugane și oprindu-se în gara SNSTA, pe drum a întâmpinat hopuri plăcute, nu de aici de acolo. Nici baba planța, nici vrăjitorul din os, nici căpcăunul cel rău, ci New Yorkul, etc. Ei, Bogdan, mai chiar crezi că acum am să stau la povești? Am să-ți urez un mare, mare, mare la mulți ani și să ai o viață plină de idei mărețe, de creativitate, de drumuri deschise, de oameni frumoși și ce-ți dorești tu și nu știu eu să-ți urez. Ciao! Când vreți, puteți să... Ia uite, Bogdan! La mulți ani! Bogdan, eu și cei care m-au ajutat să montăm filmul, și să rămân sincer la mulți ani. Chiar. Probă. Bună seara și bine v-am găsit la Cluj, domnule Bogdan Baciu. După cum vedeți, este foarte noapte aici la noi și plouă. Și nu știu dacă se aude ploaia, dar mi-ar fi plăcut să se audă pentru că e foarte frumos. Și pentru că sunt câteva momente frumoase cu ploaie pe care noi le-am suportat împreună. Și îmi place să te știu așa lângă mine aici, vorbind singură. Vezi, acolo clipește de îndepărtare cămin, un cămin. Zici că-i Andreea Marin acolo. Și aici este practic un bec. Și o să încerc să nu fiu prea mare bătătoare de câmpi. Pentru că acesta este, nu-i așa, un mesaj oficial care se presupune că trebuie să fie drăguț, dar oricum e drăguț că e din partea mea, nu-i așa. Dar vreau să știi că, dragă Bogdan Copăcel, o să-ți interpretez o poezie care sună așa. Noi nu vrem să fim geniali. Noi vrem să fim trimbulinți, între nori, de sus în jos, lungiți, ori scurtați prin oglinzi. Noi vrem să ne strângem în brațe toată ziua, toată luna pătrată, prin același aer cu picioare. Gata, hai că am pornit și camera. Ca să-ți spun la mulți ani, la mulți ani, Bogdane, pentru cei 20 de anișori pe care i-ai împlinit, la mulți ani cu multe, multe, multe bucurii și cu multe împliniri și să dea Domnul să faci de acum încolo măcar cât ai făcut până acum și acum nu știu cum să zic cu treaba asta, cu schimbatul prefixului, că ai îmbătrânit cu un an. Dar te rog să nu disperi pentru că mai ai o grămadă de ani înainte în care poți să faci absolut ceea ce îți dorești și tot ceea ce îți trece prin cap. Și îți doresc să ai o zi minunată, o zi enervant de frumoasă. Văd că soarele este
alături de tine, sper să fie și prietenii alături de tine, să fii înconjurat de fericire, de bucurie, să primești cadouri multe și frumoase și încă ceva, sper că ești mândru de tot ceea ce ai realizat până acum, că ești librar la cea mai frumoasă librărie din București și apropo de asta, o să-ți dau acel reportaj pe care l-am făcut acolo cu tine și cu librăria, sper că îți va plăcea. La mulți ani, Bogdane! Da? La mulți ani și multă fericire și sănătate și să te bucuri de ziua asta frumoasă și îmi pare foarte rău că nu sunt alături de tine acum, dar promit că o să mă revanșez și o să fiu foarte simpatic în viitor apropiat sau îndepărtat și multă fericire, sănătate și la mulți ani și sunt atât de emoționată și pa!